Din scrisorile găsite de procurori în lejeria intimă a criminalului rezultă că Ion Ciucea și-a plănuit măcelul de mai multă vreme. El a notat fiecare detaliu al crimei în speranța că lumea îi va înțelege supărarea și că faptele lui vor fi iertate. Scrisorile erau adresate poliției române. Pe de o parte căuta să explice ce l-a determinat să facă acel lucru, pentru ca în ultima pagină să arate că regretă ceea ce s-a întâmplat. Gândiți-vă la mine, ce putere trebuie să am ca să-mi omor propriul copil, dar vă spun că nu numai de putere e nevoie, ci și de maximă nebunie, pe care o am deja, de tâmpenie, cretinism și psiho la pământ. Ion Ciucea spune în scrisorile sale că a fost orbit de gelozie. Inițial s-a gândit să se sinucidă, dar și-a dat seama că moartea lui nu o va pedepsi pe concubina sa, Ana Maria Tot. La Ane i-am spus astăzi că dacă nu se împacă cu mine o să-i pare rău. Aseară a și împlinit 11 ani de când aveam o relație. O să distrug tot ce are mai scump pe lume. Nu o să-i fac ei rău personal. În a doua scrisoare, semnată cu data de 31 decembrie, Ion Ciucea explică și de ce și-a omorât copilul. Am decis ca Rafi să nu mai trăiască și el, chiar dacă nu e vinovat cu nimic. Dar nimeni nu a fost mulțumit de copilul acesta decât eu. Și chiar eu am decis să-l omor, căci nu mai are niciun viitor. Am luat decizia referitor la Rafi și de teama ca să nu se asemene cu mine și să aibă instincte criminale. I-am dat lui Rafi 2 somnifere înainte de toată scena. Ana Maria Tot, concubina bărbatului, va fi audiată în cursul zilei de mâine ca să dea mai multe detalii procurorilor, astfel încât cazul să fie închis. Vorbim despre acest subiect cu psihologul Daniel Ciugur. Bună seara! Bună seara! Aș dori să-i facem un profil criminalului de la Șac și să încercăm să ne dăm seama dacă întreaga tragedie de acolo ar fi fost evitată, dacă familia ar fi primit sau ar fi dat crezare celor 2 scrisori și mesajelor pe care criminalul le-a trimis. Într-una dintre ele spune că a dorit să se sinucidă, dar apoi arăta că, citez, o să-i distrug tot ce are mai scump pe lume, nu o să-i fac ei personal rău. Aceste declarații sunt evidențe ale unui comportament de tip antisocial în care persoana dorește să facă un maxim de rău, are un comportament vindicativ, adică își plănuiește din timp, cu mult timp înainte răzbunarea, cu maximum de efecte, spre deosebire de comportamentul răzbunător care este caracterizat prin răzbunare pe loc spontană. Iar dacă se puteau fi evitate aceste întâmplări, nu avem niciun răspuns, deoarece fiecare persoană are un grad diferit de toleranță la frustrare, la pierdere, la stres, la distres, la stres negativ. Am înțeles într-o altă scrisoare, citez, spunea criminalul, am decis ca Rafi să nu mai trăiască și el chiar nu e vinovat cu nimic, dar nimeni nu a fost mulțumit de copilul acesta decât eu și chiar eu am decis să îl omor, căci nu are niciun viitor. Am luat decizia referitor la Rafi și de teamă ca el să nu se asemene cu mine și să aibă instincte criminale. Credeți că joacă cumva rolul justițiarului? Da, ați intuit foarte bine. Oricum gândirea lui nu mai este clară deloc, este deja în distres profund de ceva vreme și consideră că singura soluție adecvată pentru copil și potrivită este uciderea lui, ca să-l scutească de suferința de a crește și cu un handicap și fără părinți și fără bunici și exact cum a zis el, este justițiarul.